Salutare la toată lumea încă o dată. Ca tare la noi astăzi prima zi din săptămână, dar deja s-a început într-un ritm destul de alert și destul de rapid. Și ne-am ciocnit astăzi de o anumită problemă și astăzi noi am prelucrat peste câte Tudor apeluri de potențial clienți? De potențial clienți, Aha. care 3 comenzi au fost făcute. Da. 3 comenzi deja au fost achitate avansul pentru 3 comenzi. Asta, dacă nu mă greșesc, o conversie de aproximativ 14-15%, da. Și dacă să luăm în considerație faptul că proiectul a fost lansat cu exact o săptămână în urmă, luna trecută. De aici se vede deja rezultatul că site-ul de tip landing page după care vindem noi dă rezultate și este destul de efectiv. De fapt, întrebarea pe care am hotărât noi să o explicăm acum seara e un pic alta, pentru că 21 de apeluri care au fost prelucrate și mulți oameni au venit cu aceeași întrebare, de fapt, care e diferența dintre landing page și dacă doar un simplu model standard sau există careva diferență dintre ele și care e politica de preț la voi? De fapt, totul e foarte simplu. Și la nivel mondial și modelul pe care mergem noi diversifică landing page în 4 direcții. 4 direcții despre care eu am să vorbesc un pic mai târziu. Și anume, haideți să vedem direcția întâi și unul dintre cele mai bine cunoscute și mai bine vândute. Noi astăzi un tip de asemenea landing page a fost făcut și anume landing page de tip long. Care este esența long landing page? Este de fapt o pagină web lungă, cam dacă să luăm undeva vreo 14 foi A4 puse așa, una lângă alta, cu o descriere foarte detaliată a companiei și a produselor care le oferă, video, case-uri și certificări care deja le-a obținut compania. Sigur, dacă este modelul long landing page, este și modelul short landing page, care presupune o pagină scurtă, o pagină de A4, maximum 2, în care la fel este un video, poate, denumirea companiei, logo, o imagine de fundal și un spațiu unde sunt descrise ocupațiile companiei. Mai sunt 2 modele de landing page care nu sunt atât de bine cunoscute la noi și majoritatea oamenilor, din câte am observat, noi nu prea comandă. Este modelul One Step Landing Page, care, de fapt, el e compatibil cu anumite servicii care le oferă compania sau anumite evenimente care le organizează. La fel, este o singură pagină în care se prezintă printr-un video și careva informație de tip text ce prezintă compania și este un spațiu în care se lasă datele de contact, care mai apoi pleacă într-o bază de date care ajută afacerea să colecteze potențial clienți pe care să-i prelucreze în continuare. Și un ultim tip de landing page, care la fel este foarte interesant și un pic mai problematic, este 3-step landing page, și anume landing page în 3 pași. Prima pagină care se deschide, pagina web, este o pagină cu informații generală, unde se lasă un spațiu cu numărul potențialului client, după care clientul este redirecționat automat pe altă pagină, unde își lasă altă informație și după asta cea de 3-a pagină urmează, unde este oferită o anumită reducere sau un pachet promo pe care el îl poate achiziționa la momentul dat. Totuși, cred că noi am lămurit câteva întrebări pe care astăzi le-am răspuns de mai mult de 20 de ori. Sper că e efectiv și v-am ajutat cumva să vă răspundeți la întrebările pe care le-ați avut. Noi vă urăm succes, vă așteptăm cu apelurile telefonice și înregistrați-vă pe site-ul nostru și plus la asta, pentru a studia politica de preț și a analiza mai detaliat tipurile de produse care noi le oferim, puteți accesa mai jos link-ul unde este dată toată informația și nu rămâne decât să vă decideți. Salutări tuturor!